Domnule, e adevărat că ați vrea să combinați un oră de 14 ani, să aveți 11 ani? Nu. Da, închisoare. Să moară familia mea. Băi, dar toate videole din Tobliceni sunt așa? Curve! Curve! Hai bă, că am și eu nevoie de videoclip pentru YouTube. Bravo, mă! E al meu acum. Dar ăsta ți-era pe 22. Bă, nici nu s-a văzut la cât de alb e. de invizibil. Legenda spune că aici e alb. Nu, mă, ați Maria, băiatul negru, ne dă Instagram. Bă, dar eu când am auzit băiatul negru, nu știu dacă se repara la fiila mea sau la mine. Aia e și problema. La aia mă gândeam și eu. Când a zis băiatul negru, am zis că se gândește la mine. La mine. Cum e la tine? E la fel. Pula negru. A, e la Eu nu filmez cer. Băi, pe ăsta-l cheamă pula mea. Mi se scoală pula la mai multe pe porta. Așa te vreau. Și băiatul ăsta La Fortnite. experiment social, bă. La lângă mă mine am fântână că vreau cât timp vine să moră. Bă, ce ai de zis despre această zi minunată? Foarte minunat. Pot pe acasă. Coaie, dar mă văd pe cameră. Aprindem pula mea blițul. Cum mă văd? Hai mă așa. Genul dubla 2. Doamnelor și domnilor. Frate, băiatul ăsta. Mamă, ce negru se vede ăsta, mă, să mă pula. Bă, ce negru se vede. Asta e titlul, să-mi bag. Mai fă o dată, bă, am nevoie de thumbnail, bă. Bă, zi întreg. Siwi! Mi s-a scumulat mâna. Avem chituri de la civil. Doamne! Special News, Pro TV Topliceni. Bă! E adevărat, băiatul, că ți-a pe terenul pe Topliceni? Da. Bă, stricați cadrul, futu, vă mă. Pula mea aici, că te bate. Chiar ce mă te joci? Mă de rost sau mă de ala asta? 4. Nu știu, bă, dar ia cu cior. Frate, poză. Stai să facem fără bif. Hai, facem challenge. Mi-am văzut capul ăla, cred. Nu vă Moară familia. Bucile? Să moară, mama, trimite și mie filmarea. Bă, coaie. A câștigat România Champions League, bă. Bă, că s-a văzut, bă. Nu s-a văzut. La mine sau la el? La mine? Ce? Bă, facem pula mea, mă, aici intră. Să filmăm cu aia care fumează, nu? Uite ciobul, bă! Uite ciobul, bă! Eu când am arătat rost pentru că m-a luat pe aici, bă, și tu la cu ce, bă. A zis din prima? Mă, dar la tine, bă, Vali, la tine când intri pe uliță fără supărare, zici că intri în iad. Vali, hai, bă, du-te de la de intro. Nu, outro, ăla de outro, bă. Frate, dacă o să mai trăiești, vreau filmarea. Am și o videoclip de 10 minute pentru YouTube, ei sunt fericit. Am... Îți trimit link dacă vrei, a doua oară. Challenge explorăm. Bă, vericilor. Îmi fac poză la prăjuri, dau lui, ești nebun. Bă, vericii mei. Ia zi vărule. Bă, uitați cum mi-am pe starea la Topliceni. Top 10 motive este emoții în Topliceni. Motivul numărul 1. Ai aglomerație pe stradă. Exact. Restul motivelor nu există. Exact. Băi, ți-aș vă arăt o schemă de box, stați puțin. Stai. 10 ani, schemă de box. Și cum se numește această schemă, doamne, domnule? Stai să mă gândesc. Valilor Redana sau la coaia. La coaie. Hai, bă, să vă dăm sfat, prieteni. Ia zi. Fetele din Topliceni au kinder cu surprize. Pași cu fără protecție, iei boli. Nu se știe ce boli, poți să iei HIV, sifilis. Zis coaie, ca la păcănele. Sida. Ca la păcănele. Dacă dai, nu știi ce primești. Stai mă așa, mă, că mă întrebam întotdeauna ce e aici. Nu mai întreb niciodată ce e. Bine ia-mă de mână. Bine ia-mă de mână. Prietenii mei, hai acum pot să găm și-o până în cadru. Mă întrebați de ce ne apare un membru al echipei. 5 ani. Da-și dracu, 5 ani, 5 luni, ce e? Iarul să-și facă treaba. Prin cadru. Stați, frații mei, avem aici un pedofil. Să bană, bă, tu ești chinezul la mădii, ia taxe de protecție. Chinezul. Chinezul, de ce e taxe de protecție acolo? Asta e mama băiatului de la care lua taxe de protecție. Nu vezi ce tristețe și vede pe față că plânge. Eu nu, eu... Asta am de pe TikTok, mă, cu chinezul.
Să rămâi la fel de sănătos. Da.